Pace, sunt George. Îi mulțumesc Domnului că pot să vă salut cu pace, că El mi-a dat pacea care o am acum în mine și datorită Lui sunt aici. După cum am spus, sunt George, am 38 de ani, sunt din Oradea, căsătorit, am 2 copii, o fată de 13 ani, un băiat de 6 ani. Dependența mea ține de mai mulți ani, ține cu jocurile de noroc. Totul a început de la un simplu bilet la pariuri și a continuat an de an. Eu provin dintr-o familie de creștini, deci sunt crescut în biserică, știam ce este să mergi la biserică, să știu ce este să citești din Biblie, să te rogi, dar asta n-a fost suficient. Ceea ce diavolul nu ține cont că ești creștin, dacă nu ești lângă Domnul, poate să vină păcatul în viața ta oricând. Da, după cum spuneam, totul a început printr-un bilet și așa a continuat an de an și n-au fost perioade așa lungi, au fost perioade de o săptămână, 2, când băgam foarte mulți bani și am băgat, poate că cu banii mai făceam cu o casă în ziua de astăzi, dar nu banii au fost problema, problema a fost că îmi pierdeam speranța în mine, nădejdea în mine, familia, copiii, începeam să mă cer cu soția, cu copiii, țipam la ei, îmi necăjeam părinții, frații, deci eram într-o stare deplorabilă. Asta până acum, anul acesta, în februarie, am fost în cel mai jos moment în care soția mi-a zis că să semnăm actele, să divorțăm, că mi-a și copiii, pierd casa, că pierd tot. Și prin harul lui Dumnezeu, frații mei au venit la mine și mi-au spus de acest centru și am zis că o să mă duc în centru și ce o fi, că nu mai contează. Oricum, nu mai aveam nicio speranță, nu mai aveam nicio nădejde. Și am spus la soție, o să mă duc și semnăm după aia acte, facem cum vrei și nu e problema asta, e cu mâna mea, mi-a făcut-o. Dar prin harul Domnului am 5 luni în program. El mi-a restaurat mie viața, mi-a dat pace, mi-a dat liniște. În primele 2 săptămâni în program nici măcar nu puteam să mă rog, nu puteam nici să citesc Biblia, inima mi era împietrită, mi era în cel mai groaznic hal. Dar Domnul a lucrat la inima mea, mi-a schimbat inima, mintea, gândurile mele și prin mine a schimbat și viața familiei mele. Acum vorbesc cu soția, vorbesc și cu copiii, cu fetița, deci de când am intrat în program nu vorbea deloc cu mine, era foarte supărată pe mine. Acum Domnul a lucrat și la inima ei și la inima soției. Domnul a început să restaureze viața mea și mă rog Domnului ca prin viața mea și prin viața familiei mele să schimb și alte vieți, să vadă schimbarea în mine și prin tot ceea ce fac eu, să fac totul spre slava Lui. Și vă rog să vă rugați pentru noi, că avem nevoie de rugăciune și să-i dăm laudă și cinste Domnului că își merită. Amin.